Vitamina D3 este de fapt un hormon și există mai mult, este D2, este D3, D4, D5. Pentru noi sunt importante doar două forme. Vitamina D2 care o luăm din alimentație și o găsim în pește gras, o găsim în diferite cereale, o găsim în icră, da? O găsim în avocado. Și vitamina D3 care se sintetizează de organismul nostru doar în prezența razelor de soare. Păi, în momentul în care vitamina D este în organismul nostru, ea parcurge o serie de procese transformaționale. Prima etapă de transformare are loc la nivelul ficatului. Din ficat, sub o anumită formă, nimerește în rinichi. În rinichi are loc altă transformare și apare forma activă calcitriolul, care este și forma activă a vitaminei D3. Anume această formă și participă în diferite procese sau în foarte multe procese din organismul nostru. În momentul în care voi ați administrat vitamina D3 în doză corespunzătoare o perioadă foarte mare de timp, dar nivelul vitaminei D3 nu a crescut deloc, nu s-a modificat analiza de laborator, s-ar putea să existe mai multe disfuncții, anume la aceste organe care nu transformă vitamina D3 care noi o consumăm în forma activă care trebuie să acționeze. Sau o altă problemă ar fi că avem diferite probleme gastrice, intestinale, de unde vitamina D3 nu se absorbe. Este foarte important să identificăm cauza și să știm că mai poate fi influențată și de diferite medicamente care scad absorpția de vitamina D3. De aceea, consultă un specialist, un medic naturopat sau un nutriționist care să te ghideze în cazul în care nu ai rezultatul necesar. Sunt Irina Buga, stai alături pentru mai multă informație utilă pentru tine și familia ta.